ce faceți? Am revenit cu episodul 3. Și stă. Nu mai stă. Cum arată cearcălul. Arată așa de ciudat. Da, mă duc la vânătoare. Baftă degeaba. Mai fac încă un de ăsta, un earnings. Da, nu contact pe inventory și de asta mi-am pierdut. Unde vrei să pun și chestul? Chestul de mine. Bine, nu cam mult. Acum mi-am reumplut toate astea. Da. Înghețată. Mina! Yay, iron! Destul de mult iron. Nu văd cum. Tu mai stai acolo. Și mai pune și niște mâncare de la făcut, că chiar mie o să ne trebuiască mâncarea mult. Vezi că mai pe set mergem. O să mergem destul bine. Să mergem destul. Măcar ca să mai facem și episodul ăsta. Bine, Și încă unul. și încă unul, și încă unul, poate? Și încă unul. Încă două. Și încă 8. Da, bine, acum am mai sparg, am găsit code. O să trebuiască bine. Da. Mersi, mă. Bă, am găsit, am 13 iron. Și acum am mai găsit, poate e destul pentru armoră full. Fac. 1. Și mă duc și la vânătoare, mă. Uite că am făcut. Ai făcut mâncare bine. Asta ne-o să ne ajute. Pentru mine. Hei! Știu că pentru amândoi. Nu e frumos. Trebuie un furnan. Mai fă cu... Eu? Da, eu sunt aici. Și filmez. Am făcut-o mult. Și merge cu 80 de FPS, pentru că filmez. Căul e important la început, căul. Nu plâng. Eu pot chiar să plâng. Dați like și plâng. Glumesc, nu dați. Nu vreau să plâng. Nu le auzi. Nu da tu like să plâng. Dar vreau ca poate să like. Că poate chiar o să mă ajutați cu King of the Web, poate... Da. Lăsați că el visează. Visez la cei 1000 de dolari sau câți bani ar fi. Visez mult la cei bani. De-abia aia n-am până. Prieten, ce problemă ai? Ce? Și mai zici și bravo, băieți. Am făcut-o minut. Vai. Ai găsit minut? Stai cu minșul acum, îmi dau TP la tine. TP la tine. Mare TP, așa, unde e minut? Că mă duc eu, după aia stai cu mine, ca să mai fac un pix. Să-mi terminați casa. Bine, ia să văd eu mina ca să explorez. N-ai găsit nicio mină. Am făcut o mină, am zis. Asta nu se numește mină. Sau da. Nu știu cum se numește. Mi-e papau. Nici asta. Bă, dă mâncare și mie, mă, că mor. Mă.
Bă! Dă și Vezi că mie. poate nu-ți mai dau. Bă, dă și mie că am nevoie. Nu-ți dau, că nu-i la mine. Sigur. Sigur nu e la tine. Bine, tu stai aici. Mă duc la vânătoare de animale, las. Da, acum se întâmplă ceva. Uite seed-uri chiar. Chiar mai avem cartoful ăla? Nu mai avem, nu? Da. Poate mai rămâne un zombie și nu mai dă și... Eu acum vreau să fac prieten. Da, dar nu avem seed-uri. Am eu două. A, da? Uite, mă dă și eu. Nu și asta. Vezi că o să trebuiască să dormim. O să facem azi mai multe episoade. Da. O să facem azi mai multe episoade din Let's Play și o să le punem poate două, mâine două. Nu, o să punem toate mâine, pentru că o să... Acum am pus care o să dureze vreo 4 ore să le încărcăm. Ne pare rău, dar o să dureze destul de mult. Să le încărcăm. Adică nu ne pare rău. Deci cam pe la vreo 12 noapte o să termină astea și o să las calculatorul deschis. Da, el are calculator de game. Da, ciudat. Stai să mergem noapte ca să dormim. Tu măcar mai știi unde e casa? Hai să mergem să dormim în patru, că când o să murim o să ne spawneze acolo. Râde sora mea? Râde. Da, am o soră care are 14 ani, 15, aproape. Am intrat cu 12. Da, bine, cred că o să ne culcăm și o să încheiem și cu ăsta. Și o să mai facem cu unul. Asta, tot asta. După ăsta, imediat o să mai facem cu unul. Da, haideți să ne culcăm, îmi dau pe alții, haideți acasă. Haide la casă. Stați puțin că trebuie să dau o pauză, trebuie să dau pauză. Am revenit, haideți să ne culcăm. Sunt monștri pe lângă. Dar unde îs? Uite sus acolo în păianjen. Bine, hai să mergem repede. În casă și dormi. Tu poți dormi, eu nu pot. Fix acum ar trebui ca să mai trag mai mulți de ăștia. Stai că să le dă imediat. Trebuie să fac o sabie de iron. Unde ești? Uite, ăsta mă enervează atâta. Hai în pat. Nu pot. 6, 5. Nu pot. Știu, dar lasă-mă. Și am mai mult. Știu. Sunt prea mulți, nu mai putem rezista. Ne pare la fel să dăm... Da. Y. Gata, numai ca să dormim, atâta. Și dau dificultății 2. Nu cred că să putem dormi. Așa, gata, ne-am trezit. Haide la... Ce vreau să ne facem ziua asta? Da, am zis că trebuie să încheiem după ce se termină. Da, încheiem. Bine, Bye bye. bye bye.